dacă vreți să joc. Dar l-am văzut la un YouTuber. Cineva mi-a zis în comentarii să joc. A scris cum să găsesc jocul ăsta și nu. A zis hai să-l joc. Știu că ochiul astea arată unde este monstrul. Pănocii. E un cuțitaș. O să iau cuțitaș și nu pot să iau cuțitaș. Că mă apăram și eu cu el. Dar nu pot să mă apăr cu el. Păi nu ceva? Nu. Hai să vedem pe unde este monstrul. Cred că e pe undeva pe jos. Asta știu sigur. Ok, e o planetă. Și încă un de asta și un 1. Încă un 1. Ok. De ce se mișcă asta? Întrebarea mea. De ce se mișcă astea? Ok. Ce căută în fața ușii? Ok, joacă din nou. Aia vin după reclamă.